Ce v-am recitat până acum a fost din capitolul 39. Iată-ne, am ajuns la capitolul 40. Lev Tolstoi continuă așa. Niciunuia dintre cei de față, începând cu preotul și directorul și sfârșind cu Maslova, pușcăriașa, nu-i trecuse până minte că acel Iisus, al cărui nume îl pomenise preotul de atâtea ori, cu glas șuierător, prea slăvindu-l prin tot felul de cuvinte ciudate, era împotriva tot ceea ce se petrecea aici. Era împotriva nu numai acestei vorbării fără rost și a vrăjitoriei pângăritoare pe care o făceau preoții învățători cu vinul și cu pâinea. Aici nu sunt chiar de acord că nu e totuși o vrăjitorie, dar în fine, pusă în acel context, așa pare, cum vedeți. Dar Hristos a interzis în chipul cel mai hotărât oamenilor să numească învățători pe alți semeni de-ai lor. Le-a interzis să se roage în biserici, poruncind să se roage fiecare în singurătate. A interzis bisericile chiar, spunând că el a venit să le dărâme și că trebuie să te închini nu în biserică, ci în suflet și în adevăr. Și mai ales a interzis nu numai judecarea oamenilor și întemnițarea lor în închisori, chinuirea, înjosirea și canonirea lor, așa cum se făcea aici. Dar a interzis orice silnicie asupra oamenilor, spunând că el a venit să dea celor înrobiți libertate. Niciunul dintre cei de față nu-și dăduse seama că tot ceea ce se petrecea aici era cea mai mare pângărire și batjocorire a lui Iisus Hristos însuși, în numele căruia se făceau toate acestea. Nimănui nu-i dăduse prin gând că crucea aurită, cu medalioane smălțuite la capete, cu care ieșise preotul și pe care o dădea tuturor să o sărute, nu era altceva decât simbolul uneltei de tortură pe care pătimise Iisus. Tocmai pentru că interzisese ceea ce se făcea acum aici, în numele Lui. Nimănui nu-i trecuse prin cap că toți acești preoți, care și închipuie că mâncând pâine și vin mănâncă și beau din trupul și sângele lui Hristos, într-adevăr mănâncă și beau trupul și sângele lui Hristos, prin faptul că nu numai că îi înșală pe cei umili cu ființa cărora s-a identificat Hristos, dar îi lipsesc de cel mai mare bine și îi aruncă în chinurile cele mai crunte, ascunzând oamenilor acel adevăr pe care Hristos l-a adus pe pământ. Da, preotul săvârșea slujba cu conștiința împăcată, pentru că din copilărie încă i s-a insuflat că aceasta este singura credință adevărată, împărtășită de toți sfinții din timpurile vechi, iar acum de conducătorii clerului și ai statului. El nu credea în preschimbarea pâinii în trup, nici că e folositor pentru suflet să rostește așa multe cuvinte, nici că a mâncat într-adevăr o fărâmă din trupul lui Dumnezeu. În acestea era cu neputință să creadă, dar credea că trebuie să crezi în acestea. Și ceea ce îl întărea în această credință era faptul că, îndeplinind cele cerute de ea, în cei 18 ani de slujbă preoțească, putuse agonisi un venit care îi îngăduia să-și întrețină familia, pe fiul său la liceu și pe fiică sa într-o școală pentru fetele de preoți. Tot astfel credea și dascălul, ba încă mai cu tărie decât preotul, pentru că el uitase cu desăvârșire înțelesul dogmelor acestei credințe și nu ținea minte decât că pentru împărtășanie, pomelnic, ceaslov, pentru sfeștanie și sfeștanie cu acatist era un preț hotărât pe care adevărații creștini îl plăteau cu dragă inimă și de aceea striga acel: Doamne miluiește, Doamne miluiește, Gospodi pamilui, Gospodi pamilui. Și cânta și citea tot ce se cerea, cu aceeași liniște și încredere în necesitatea acestor lucruri cu care alți oameni vând lemne, făină ori cartofi. Da, directorul închisorii și gardienii, deși habar n-aveau și nici nu căutaseră odată să afle ce cuprind în esență dogmele acestei credințe și ce înseamnă slujbele bisericești,
Credeau că trebuie să creadă în această credință, de vreme ce superiorii lor și chiar însuși țarul cred în ea. În afară de aceasta, ei simțeau nelămurit, n-ar fi fost în stare să se explice de ce, că această credință le îndreptățește crudele lor îndatoriri. Să nu fi fost această credință, le-ar fi fost greu și poate chiar cu neputință să-și pună în joc toate puterile ca să chinuiască oamenii, așa cum făceau acum, cu conștiința pe deplin împăcată. Directorul închisorii era un om atât de bun la suflet, că n-ar fi putut trăi astfel dacă n-ar fi găsit un sprijin în această credință. De aceea stătea nemișcat și drept, să închina și bătea sârguincios mătănii, căuta să se înduioșeze când se cânta Cheruvimii, iar când începuse împărtășania copiilor, ieșise în față de tot, ridicase pe unul dintre băieți și îl ținuse în brațe cât timp se împărtășise. Ai văzut? Cât despre pușcăriași, afară de câțiva dintre ei, care își dădeau limpede seama de toată înșelătoria și își băteau joc în sufletul lor de această credință, cei mai mulți credeau că în aceste icoane aurite, lumânări, cupe, cruci, ca și în cuvintele fără înțeles, Iisuse prea blânde, miluiește-ne pe noi, să lășluiești o putere tainică, prin care se pot căpăta multe înlezniri în viața aceasta și în cea viitoare. Cu toate că cei mai mulți dintre ei încercaseră în zadar să capete înlezniri în viața aceasta, prin rugăciuni, sfeștanii, lumânări și rugile lor rămăseseră neîmplinite, ei erau deplin încredințați că e vorba numai de o întâmplare și că biserica, încuvințată de oameni învățați și de mitropoliți, este totuși o instituție foarte însemnată și necesară, dacă nu pentru viața aceasta, cel puțin pentru cea viitoare. Tot astfel credea și beata Maslova, ca și ceilalți, încerca în tot timpul slujbii un sentiment de pietate și de plictiseală totodată. A început stătuse în mijlocul mulțimii, în dosul unui perete despărțitor și nu putuse vedea pe nimeni, afară de tovarășele ei. Când însă cele ce urmau să se împărtășească trecură înainte, își făcu și ea loc împreună cu Fedosia și îl zări pe director, iar în spatele lui, printre gardieni, un țăran cu barba și cu părul bălai. Era bărbatul Fedosiei, care se uita țintă la nevastă sa. În tot timpul citirii acatistului, Maslova, închinându-se și bătând mătănii, numai când o făceau toți ceilalți, vorbi în șoaptă cu Fedosia și îi cercetă din ochi bărbatul. Nehliudov ieși de acasă de vreme.